Bună ziua! Bine ați venit la Muzeul Național al Marinei Române. Suntem bucuroși să găzduim această frumoasă expoziție semnată de Robert Constantin Bulaie. Vreau să-i mulțumesc lui Robert pentru seriozitate, pentru că știu că atunci când este între voi în clasă cu prietenii lui, poate face giumbuș lucruri, face mici ghidușic așa, fac toți copiii și e bine, e normal și e sănătos să fie așa. Dar ca artist, eu l-am perceput ca un om foarte serios. În urmă cu câteva luni, în luna octombrie, Liga Navală Română a organizat o expoziție cu tematică marină în muzeul nostru, iar atunci i-am remarcat lucrările lui Robert și l-am întrebat dacă poate face o pictură, un desen, o lucrare pentru Muzeul Național al Marinei Române. Și s-a concretizat. Fără echivoc, Robert a zis, da, pot, a făcut-o. Și a zis, hai mai mult de atât, de ce doar o lucrare? Și așa a apărut expoziția de față. Vreau, înainte de a da cuvântul criticului de artă, doamnei Geta Deleanu, să-l felicit încă o dată pe Robert, să-i urez mult succes, să-i mulțumesc pentru seriozitate, să-i felicit părinții, că îl susțin și sunt alături de el, și să vă felicit pe voi, colegii lui, că și voi îl susțineți, voi îl criticați, voi îl motivați și chiar îl obligați să facă astfel de lucrări și de expoziții. Felicitări și mult succes! Doamna Câtic, doamna Geta Deleanu, vă rog! Bună ziua! Bine ați venit! Sunt bucuroasă că am prilejul să vorbesc despre un tânăr talentat, și vă felicit pe dumneavoastră, colegii lui, că ați venit în mod special să-l susțineți și să-l încurajați cu prezența și cu gândurile dumneavoastră. I-am văzut lucrările, o mare parte din lucrări trimise de mama sa, care se implică foarte mult în evoluția creativă a lui Robert Niculae și m-au impresionat prin franchețe, prin sinceritate, prin bucuria de a crea, prin lumina și culorile foarte vii, armonioase, pe care le pune pe pânză cu talent, cu vibrație, cu emoție și impune un timbru personal creațiilor sale. Robert are 13 ani, este în clasa 7-a la un liceu vocațional particular, Nicolae Steinhardt, primind o educație aleasă, bazată pe credință, bazată pe studiu, dar în paralel la sugestia unei doamne învățător, a făcut și studii de arte. Remarcabile sunt două elemente importante. Robert lucrează pe spații destul de mari pentru un copil și, doi, apetența aceasta și pasiunea pentru culoare și vibrația pe care o pune în tușele pe care le așează cu pasiune și cu bucuria aceasta de a picta. Un alt element important este acela că preferă studiului în atelier, studiul în plein air, în aer liber. Și de aici și motivul inspirației sale, case, biserici, cu preponderență biserici ortodoxe, colțuri din natură, mai puțin personaje, figuri de sfinți, dar și
colțuri de străzi, natura în toată plenitudinea sa. Am vorbit cu Robert înaintea expoziției și mi-a spus că, într-adevăr, îi place foarte mult să picteze în natură, în mijlocul naturii, nu după fotografii, și acesta este un lucru foarte, foarte benefic pentru un artist în devenire, cu atâtea posibilități naturale. Un artist născut, nu un artist făcut, și în același timp dublat de echilibru, de modestie și de lucrul bine făcut, pentru că el știe foarte bine cum să abordeze o imagine din fața șevaletului, unghiurile din care lumina se strecoară și monumentalitatea pe care o creează prin lucrările sale. Numai puțin peisajele cu copaci, chiar dacă sunt singuratici, sunt animați de verdele acesta crud, pe care îl asociază cu albastrul senine, combinație foarte interesantă pe care am mai descoperit-o cu mulți ani în urmă la mari artiști români interbelici. Sigur că copilul de 13 ani are multe de învățat de aici încolo și bineînțeles că și școala, învățământul, profesorii, dar mai ales familia, dar mai ales studiul personal în fața motivului pictural îi vor aduce roade bogate în domeniul studiului naturii, în domeniul acesta frumos pe care și l-a ales sau de către care a fost ales. Aș specifica faptul că studiul acesta în natură îl pune în situația de a vibra foarte mult tușa asemenea impresioniștilor, în a crea umbre și lumini, jocul din acesta de umbre și lumini, în a lăsa, practic, pictura să vorbească. Lucrările sale sunt, într-adevăr, foarte, foarte picturale. Au această notă de spontaneitate, de echilibru, de monumentalitate, de punere în pagină foarte corect a motivului pictural, a unei biserici, a unei case. Văd acolo casa Moșescu, unde a avut și expoziție. De altfel, a avut expoziții în multe locuri din capitală și din țară și este și membru al Legii Navale. Și sigur că activitatea aceasta bogată și intensă îl pune în situația să obțină rezultate frumoase și revelatorii pentru talentul său nativ. Sunt foarte multe lucruri de spus. Expoziția este foarte bogată, un număr de aproape 40 de lucrări realizate de Robert Nicolae în ulei, o tehnică grea, mai ales pentru un copil. Artiștii mai în vârstă au renunțat la această tehnică datorită gradului de toxicitate pe care elimină uleiul acestea și lucrează mai mult în acrilic. Este un lucru destul de matur pentru
un tânăr să abordeze tehnica aceasta și temele pe care și le-a propus. În dreapta mea, stânga dumneavoastră, veți vedea niște studii de nuduri masculine, foarte îndrăznețe, dinamice, reușite, pe care, de altfel, genul acesta de studii sunt abordate mai ales în primii 2 ani de facultate la arte. Deci el se gândește și mai departe și este mai mult ca sigur că va urma o carieră în domeniul picturii, iar activitatea intensă pe care o depune la Chevalet, munca lui temeinică și, așa cum a spus și domnul comandor, această seriozitate și severitate cu sine însuși îi va dărui bucurii, multe bucurii sufletești și îi va asigura sau pronosticul este foarte mare o carieră în acest domeniu. Sigur că temele sunt foarte diverse. Cazinoul, Muzeul Marinei sunt câteva lucrări de la malul Mării Negre și colțul acela din stânga cu lucrările puțin mai închise sunt realizate, este realizat de altfel colțul acela cu lucrări dintr-o etapă anterioară creației actuale. Expoziția este în întregul ei o reușită și sper să fie un pas decisiv și pentru colegii lui care pictează. Și așa cum spunea și doamna directoare, sunt destui artiști mici pictori care pot avea, pot căpăta curaj să se exprime și sper să fie la fel de încurajați pe cât de mult îl încurajează părinții pe Robert. Cam atât, lucrurile se pot dezvolta foarte mult, le-am dezvoltat și în scris. Îi doresc mult succes și pentru mine este o bucurie și cu tot respectul și cu toată bucuria te invit să lucrezi tot atât de frumos și de aici încolo. Mulțumesc! Da, vreau să mulțumesc și eu tuturor copiilor și doamnei directoare și domnului profesor de sport că au venit de la București cu trenul pentru Robert și sunt convinsă că și Robert se bucură foarte mult de această prezență. Domnului comandor îi mulțumesc întotdeauna pentru această oportunitate și pentru această expoziție, ca să putem să o admirăm. Doamna directoare de la Școala Copil Dorit și Liceul Nicolae Steinhardt, unde Robert actualmente învață, poate ne spune și dânsa câteva cuvinte despre școală, despre Robert. Cu mare drag, vă mulțumesc pentru această frumoasă invitație. Mă bucur foarte mult să fiu astăzi alături de tine, Robert, aici, la această expoziție atât de luminoasă. Un lucru pe care aș vrea să vi-l spun înainte de toate este faptul că picturile sale sunt precum sufletul său, luminos și blând. Robert este elevul nostru din clasa la primară și ne-am bucurat, așa cum încercăm să facem pentru toți elevii noștri, nădăjduim, să îl ajutăm să-și descopere acest talent. A fost încurajat încă din clasele primare de doamna învățătoare Crăguța Florescu, care l-a descoperit această înclinație și
și mai departe părinții au preluat cu multă, cu mult curaj și cu multă putere, aș spune așa, de susținere acest drum al său, l-au pregătit și în particular și iată, acestea sunt roadele atât de frumoase. Nădăjduiesc ca și pentru colegii săi, care astăzi îl regăsesc în acest context, să reprezinte o motivație foarte puternică, o astfel de întâlnire, un astfel de eveniment, pentru că, iată, cine se străduiește măcar puțin să-și crească darul primit, plânge și roade frumoase și poate dăvui faptul care este cel mai important, cred, bucurie celor care primesc roadele darului său. Vă felicit și nădăjduiesc ca și alți elevii noștri să îți urmeze exemplu, pentru că, iată, școala pe care ne-am străduit să o să vă oferim în București, aveți și aici în Constanța o școală asemănătoare ca și conținut cu școala noastră, școala brâncovenească, unde nădăjduim să și ajungem în vizită după acest moment. Nădăjduim, revin, să avem în așteptare alți copii, la fel ca și tine, care să pună în viață gândul cu care noi v-am însoțit pe drumul vostru, și anume să vă dezvoltați armonios, să creșteți cu sufletul, cu mintea și cu trupul și tot ce faceți în fiecare zi să fie un drum, o devenire pe care te încurajez să mergi cu bucurie și cu smerenie, așa cum te regăsesc eu pe tine în fiecare zi la școală. Robert este un copil cu multă modestie, deși, iată, vedem acum în școală noastră aceste frumoase rezultate, el este un elev care zilnic vine la școală cu aceeași răbdare ca și toți ceilalți colegi ai săi și ceea ce noi încercăm să facem pentru el este să îi acordăm un pic mai multă înțelegere în așa fel încât el să poată să aibă timp pentru aceste realizări. Pentru că dacă încerci să ajuți pe copil să se dezvolte pe linia pe care a primit un dar, cumva mișlocești astfel încât să-și folosească timpul pe care îl are în creșterea sa cu mai mult folos. Felicitări și mult succes! Așa cum a zis doamna Feiu, am fost încurajat de doamna învățătoare Crenguța Florescu și am decis să mă duc la un curs de pictură unde am dat de un profesor numit Turliu Daniel. Acolo am învățat foarte multe de la el. Am mers la peisaje, am fost să pictăm biserici, am mers să pictăm natură și de atâtea ori când mergeam la peisaj, mă simțeam foarte energic și o stare de bucurie și foarte, foarte frumos. Și când începeam să pictez, începeam să îmi transmit prin pictură tot ce aveam în interior, pe pântă. Și să vedeți, exact cum spunea doamna directoare, da. Sufletul tău e pe pânze, să vă curat, frumos. Nu trebuie să ai emoții, gândește că ești în fața șevaletului, da? Și poți să vedeți ce vântă. Da? Sincer, vă mulțumesc mult că ați venit la în Muzeul Marinei și ați venit la expoziția mea, o scânteie de credință. Și sunt foarte, foarte bucuros că ați venit. Și emoționat. Completat pentru colegii tăi, pe lângă frumusețea expoziției, invităm pe toți să viziteze expoziția permanentă a Muzeului Național al Marinei Române. După ce admirăm expoziția lui Robert, mergem să admirăm și expoziția muzeului. Da? Sunteți de acord? Da. Bine, vă așteptăm. Declarăm deschisă expoziția. Da. Da. Mulțumim. Felicitări și mult succes.